Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care, după îndurarea sa ce mare, ne-a născut din nou la o nădejde vie. El ne-a mântuit și ne-a dat o chemare sfântă prin Hristos Iisus înainte de veșnicie. Știm că Fiul lui Dumnezeu a venit și ne-a dat pricepere să cunoaștem pe Cel ce este adevărat. Și noi suntem în Cel ce este adevărat, adică în Iisus Hristos. El este Dumnezeul adevărat și viața veșnică. Lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său, să aducem trupurile noastre ca o jertfă vie, sfântă și plăcută. Am rătăcit în lumea păcătoasă, până când Domnul m-a căutat și m-a găsit. M-a luat de mână, m-a întors acasă, cu brațul Său, El m-a păzit. Acum ți-am înțeles iubirea mare, ce mi-o purtai de când Tu m-ai creat, și vin în fața Ta și-mi cer iertare și-ți mulțumesc, Iisus, că m-ai salvat. Vegheai asupra mea și plin de bunătate, m-ai luat de mână când eram căzut, m-ai ridicat legându-mi rănile lăsate, mi-ai spus că mi-ești izbăvitor și scut. Acum Te recunosc, o Doamne mare, ești turnul meu, ești cetățuia mea. Mă închin în fața Ta și cu glas tare mărturisesc la toți, ești mântuirea mea. Ce fericire de-ar cunoaște pe Iisus păstorul minunat, ce turma Lui cu drag și-o paște și o păzește necurmat. Lui să-i cântăm, să-i cântăm, lui să-i cântăm, să-i cântăm. El pentru noi viața și-a pus, lui să-i urmăm, să-i urmăm, lui să-i urmăm, să-i urmăm. Urmași destoinici lui Iisus, cu toți umblăm pe căi deșarte, trăind în pofte
urma